La armăsar. Eu să zic ceva, dar nu știu. Jenny, hai papa! Un pic, să nu dai mult. Hai ce mult acolo! Moni, îți place aici? Da, aici e frumos pentru copii. Uite ce fain vizitează. Uite și geană. Aia e apă. Ai grijă că să nu încerc să caut un cal cu minte. E cam nărăvaș. Ce din mare are. Vai, ce fain! Ui, ce fain e să iei unul din ăsta să-l călărești. Doggy! Stai, ia mai lungi. Așa, stai acum. De ce l-a tot aruncat pe jos? Eu n-am aruncat pe jos, eu încerc să te dau. Emma! Moni! Nu știu ce arunci pe jos. Moni! Te-ai speriat eu? Hai, Moni! Nu trebuie să fie frică de el. Emma, nu, dă-mi de aici, Dom. Emma, pune tot aici. Moni! Stai și eu poze. Dacă știi tu că ăsta, să rămân de părul la de baie. Ia uite,